Și atunci încercăm să ne ondulăm bazinul în exterior. Ondulați-vă bazinul. Asta nu este ondulat. Încercăm să-l ondulăm. Ia, măi, fetelor, ia ondulați-vă, ia, hai. Hai și tu, Da. duci aici. Cam asta e, da? Așa. Pe urmă, toată lumea să vrea să învețe să tremure bazinul, pentru că este cel mai senzațional să tremuri bazinul. Tremuriciu, da, Tremuriciul care și ăsta are un schimb. Cum se face? Cum? De pe un picior pe altul, nu? Și de pe un picior pe altul. Deci eu când sunt nervoasă, uite așa mă apucă. Și Adriana face o bag degetele în priză, nene, și nu mai mă scoate nimeni. E bine că ai friza la îndemână. Întotdeauna. Ideea este că atunci când tremurăm, trebuie să tremure bazinul și nu trebuie să ne tremure și părul din cap. Bine, evident, deci normal. avem niște lucruri. Uite, Iasmin, uite, îmi tremură numai bazinul. Ce zici? Mai tremură ceva. Acum ce vrei, na, la o tonă jumate, cum să nu tremure? Ei, nu e chiar așa. Pe urmă, mai avem niște, să zic așa, încercăm să legăm niște mișcări. Le învățăm separat și pe urmă încercăm să le legăm atunci când avem o melodie la dispoziție, să putem să dansăm drăguț. Așa, da? ia. Bun, de exemplu, avem în felul următor. Avem deplasări în față, deplasări în spate. Da? Putem să ne deplasăm în mai multe feluri. Deplasări la Paris, la Milano, fiecare cu deplasarea Fiecare ei. cu ce-ți doare. Da. Și atunci încercăm să ne deplasăm în față într-un mod mai feminin, da? Ia, fetelor, ia. Bun. Și în primul rând încercăm să ne descoperim mâinile la acest dans. Noi femeile nu știm că avem Stăm cu mâinile brațe. în poală, așa, da. Exact, stăm cu mâinile în poală sau stăm cu ele atârnate pe lângă noi sau cine știe unde băgate, da? Da. Ok, avem niște mâini frumoase, trebuie să le lăsăm în voia lor să le folosim la ceva, da? Și atunci când dansăm și încercăm să dansăm, încercăm să le folosim și pe ele, da? Încercăm să le ondulăm. Deci așa, da, ați înțeles, Da? așa, Odată cu așa. restul corpului și în afară de asta nu avem voie să facem unghiuri atunci când dansăm. Deci brațele noastre nu trebuie să arate ca un cuier. Ele trebuie să arate foarte frumos, elegant, da? Să fie ca un fel de prelungire a corpului care dansează și ele la rândul lor. Brațele dansează la rândul lor și vorbesc despre dansul nostru. Vă explică publicului Deci, ceea de ce exemplu, dorim. tu când faci mișcările alea așa, ce vrea? De exemplu, când fac această mișcare, Da. o trimit către public, da? Înseamnă că Trimit este în public. dedicată publicului această mișcare, da? Sau, mă rog, celor care stau în fața prestatoarei, da? Pe urmă, ce avem? Avem semicercuri de Anaconda, bazin. știi mișcarea anaconda? Anaconda? Da. Iar îți zici tu, Sergiu, e ceva prin cap, sunt sigură. Ia să vedem. Aia cu șarpele, Știi, la un moment dat am făcut eu un dans cu șarpele și asta era acum vreo foarte mulți ani și acum mă întreabă lumea, ce mai face șarpele? Eu am și uitat de șarpele respectiv, știi? Nu mai țineam minte care șarpe. Da. Care e anaconda? Nu știu, măi, Jasmin, tu trebuie să știi. Da, nu știu despre ce că avem anaconde diferite. Da. Și nu știu despre care e vorba, știi? Despre Cred că da, ondulatul cred că da, da. Cred că da. Avem onduleuri statice și onduleuri coborâte, urcate. Opturi, știi? Opturi, da. Ia. Avem figura 8 în belly dance, care este foarte celebră și o să încercăm în felul următor, da? Deci, cu brațele în lateral, puțin legere, da? Și avem șoldul drept, merge spre exterior, vine în interior, da? Șoldul stâng, merge în exterior, vine în interior, da? Și acum le legăm. Este 8 sau nu este 8? E 8. Și ca să sugerez mai bine mișcarea, iată îmi folosesc brațele ca să subliniez mai bine mișcarea. 8 în față și la spate e 9. Ok, da. Mai spune-ne o dată site-ul că nu am înțeles nimic. MyGym, adică spa.ro. Dar tu ai o adresă a ta personală unde îți pot scrie fanii? Da, în curând va fi disponibil site-ul. Da, mailul este yasmineshow@yahoo.com cu Y, Yasmine, da? Site-ul va fi gata în curând, se va numi yasmine.ro. Ce face cățel? Cățelul, ce bine că m-ai întrebat de el. Este în călduri. Și al meu, da, al meu este foarte fidel. De ani de zile are o singură iubire. Pe piciorul prigoană, cui? E bine, e bine. E bine, da. E în siguranță, da. Adriana, ce ai învățat acum mișcări și din mâini și din buric, nu mai rămâne decât să spui piercing în buric.
Atât. Și în rest ești piersic. O piersică, dacă mi-o pun în buric, e și mai bine, da. Da, și acum pentru cele care doresc o performanță, să zic așa, din dansul acesta, sunt și figuri mai complexe, care vin după ce se învață toate aceste... Ia arată-ne și un flic-flac de la mai complex, de exemplu, căderea bazinului, tot cu B, da? Așa. Și anume vine pe piciorul, mă rog, avem un picior de prezentare, piciorul din față, da? Opa, avem picior de prezentare. Cel cu crăpătură, da? Uite-l! Ia! Ce-ai făcut, ce-ai văzut? Uite așa. Păie verde, dosifică, mândru de ce-ai rămas mică, mândru de ce-ai rămas mică, mi te-a pus băta la muncă, oalelele, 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 oalelele. Nu m-a pus mama la muncă, nu m-a pus mama la muncă, nu mi-a plăcut să muncesc, mi-a fost drag ca să iubesc, oalele, oalelele, oalelele. Zis de bine. Ai făcut rele la viața ta, da. Nu ți-am scăpat până la dedicație. Stai aici, bre, vină încoace, că ne arată aici o figură. Ia stai, uite-te de lângă mine de aici, ia, fii atent. Nu i-a scăpat una, Adrian, nu ne-a lămurit. Da, și după cum spuneam, nu mai știu unde a rămas. La figura complexă, aia cu piciorul de prezentare. Da? Avem un picior de prezentare, da, pe care... Depinde de fiecare dreptate. Avem și picioare cu varice, dacă doriți, nicio problemă, avem de toate, da? Bun, și avem căderea bazinului, care trebuie să arate în felul următor, da? Cade odată bazinul, da? Bine, mai cu viață, eu acum vă arăt așa mai... pe încet, să zic, da? Cade odată bazinul și mai cade odată, da? Rămânem în această poziție. Bineînțeles, această mișcare trebuie urmată de brațul în sine, care trebuie să fie undeva în jurul feței, ca să avem și expresie facială la acest dans. Dacă nu avem expresie pe fața noastră, nu avem nimic, adică nu transmitem nimic dincolo de acest dans. Și atunci mișcarea în sine va arăta ceva de genul acesta, da? Ai înțeles? Nea Lămâie. Nea Lămâie a rămas ca mutul de la Căluș. Nu mai fac, promit că nu mai fac aici. Ia, bate inima. Îți dai scântă doi dacă s-ar inima. Nu mi-a sărit inima, dar era ce uite aici, la fata asta. Vrei să uită nevasta la matale, e frumos ce faci? Nu se uită, nu se uită. Nu se uită? Nu se uită. Uite ce are aici un... Ce are? E un laburit. Laburit. Ca să aibă lec. Să nu mai să dă oache, de-aia a pus chipuri la Deci, nimic nu e degeaba, da? Nu, ok, hai să luăm loc. Mulțumim mult, Iasmin. Și